Continuă reclamațiile la casele de pensii din toată țara din cauza deciziilor de recalculare care au provocat nemulțumiri în rândul vârstnicilor. După aproape o lună de când Ministerul Muncii a început să trimită înștiințările către pensionari, sunt persoane care încă așteaptă să afle care sunt calculele după noua lege. În paralel, situația pensionarilor cu dizabilități, care s-au trezit cu pensiile micșorate chiar și cu 80%, rămâne în continuare nerezolvată. Îngrijorat că nu a primit decizia de recalculare nici până acum, Petre Bălă a venit la Casa de Pensii a Municipiului București pentru a afla ce se întâmplă. Am fost de două ori la dânsii și mi-au spus să fac o cerere, am făcut și am venit acum să văd rezultatul cererii. I-a zis că nu merge sistemul, nu să aștept și am zis, domnule, măcar să îmi spuneți care e motivul de nu să... Nu avem niciun motiv concret, dar așteptați, o să vă vină. Dar când și cum, nu mi s-a spus. În urmă cu câteva luni, bărbatul și-a mutat dosarul de la Gorj la București. O schimbare de domiciliu care ar putea fi motivul întârzierii. Nu este un caz singular, se întâmplă și în alte zone din țară. De exemplu, în județul Ilfov, aproape 5.000 de pensionari nu și-au primit încă deciziile. În capitală, problema a fost deja rezolvată, susțin reprezentanții casei de pensii. S-au emis decizii de recalculare și pentru aceste cazuri, dar persoanele respective nelocuind la domiciliu și nu ne-au anunțat nici pe noi că și-au schimbat domiciliu, am avut foarte multe situații în care au venit să ne semnaleze aceste cazuri și noi le-am eliberat la ghișeele caselor locale de pensii decizii. Sunt și cazuri de pensionari care în septembrie au primit pensiile la valoarea din august, deși deciziile arătau sume mai mari. Situațiile acestea se datorează faptului că deciziile de pensie, de recalculare a pensiilor conform legii 360, au fost emise ulterior datei comunicării recalculării pensiilor pe luna septembrie. Că încercăm să cătim diferențele în luna octombrie și pentru luna septembrie. Până acum, 10.000 de pensionari s-au adresat caselor de pensii din cauza neclarităților din decizii. În cazul unora dintre ei s-au făcut erori, iar dosarele vor fi revizuite. Numai în București și în județul Ilfov, din cele aproape 4.000 de cereri de revizuire depuse, au fost admise aproape jumătate. La casele de pensii ajung și vârstnici cu dizabilități, o categorie care a fost puternic afectată de noua lege a pensiilor. Pensionarii cu dizabilități au reclamat problemele cu care se confruntă din cauza noii legi a pensiilor, care le-a adus reducerea consistentă a veniturilor cu până la 80% în unele cazuri. Practic, noua lege le-a recunoscut stagiile de cotizare reduse, dar nu a ținut cont de acest aspect și în calculul efectiv al pensiilor. În aceste condiții, indexările viitoare care se vor face în România vor fi aplicate pe sumele reduse, ceea ce le va afecta nivelul de trai. Știu că problema este la Ministerul Sănătății. Doamna ministru au spus că lucrează la stagiul de cotizare și la recalcularea persoanelor cu handicap, urmând să ne transmită soluția, aplicația informatică pentru a fi evaluate și dosarele persoanelor care sunt cu handicap. De altfel, și premierul Marcel Ciolacu a dat recent asigurări că se lucrează la soluționarea problemelor acestor pensionari, precum și în cazul foștilor mineri, o altă categorie afectată de noua lege. Până atunci, persoanele cu dizabilități au anunțat că vor protesta luni în fața guvernului pentru a-și cere drepturile.